care e barometrul? Știi care e barometrul? Le dau teme pentru acasă și lucrăm împreună, dar barometrul este următorul. Cum știi că ai reușit și începi să ai o comunicare bună? În momentul în care îți va plăcea de tine. Dacă te vei uita la o înregistrare, la un clip în care tu vorbești și va suna interesant ce auzi acolo și îți va plăcea și imaginea pe care o vezi în acea înregistrare, înseamnă că ești pe drumul cel bun. Cât timp nu o să-ți placă nici vocea ta, înseamnă că n-ai lucrat-o, n-ai făcut exerciții și tehnici specifice. Cât timp nu o să-ți placă ce auzi, înseamnă că n-ai lucrat la mesajul pe care îl livrezi. Cât timp nu o să-ți placă ce vezi, înseamnă că n-ai deprins tehnicile de limbaj non-verbal, care este la fel foarte important. Da? Deci sunt o serie de exerciții, o serie de pași pe care dacă nu-i faci, n-ai cum să obții rezultate, indiferent cu cine te-ai duce să lucrezi, unde ai merge și în ce prezentare te-ai duce să o faci în fața colegilor sau în fața unui public numeros. Nu vine singur acest rezultat. Comunicarea se învață.